Cu ce crezi că va face România diferența până la finalul acestei competiții? E greu de spus acum, dar suntem încrezători. Am venit până aici, nu ne-am chinuit atâta timp ca să ajungem până aici degeaba, azi am ieșit pe apă, unii mai târziu, alții mai devreme, am prins toți pești, am prins pești frumoși azi. Sunt oameni care și-au făcut, dacă vom puncta cu 5 pești, și-au făcut dublu numărului de pești, ceea ce e bine. Sau sunt oameni care au prins peste 10 pești azi, din care 5 chiar frumoși, pești de câștigat concursul. Doamne ajută! Da, nu știm dacă, e greu să spui că o să câștigăm noi sau în Mexic, în condiții în care nu avem bază în România, dar eu sunt foarte bucuros pentru că sunt oameni în echipă care nu au pescuit la bază niciodată. Și astăzi au punctat. Pentru prima oară și au punctat și chiar au prins. Adică e foarte bine. Mersi frumos, Răzvan, și Drag. ce să zic, poftă bună! Doamne ajută!